Acum cred că filmează. Dă-mă cu dă-mi cu când filmează. Uite, acum filmează. Acum filmează abia. Vă salut, prietenilor, aici este Octav, a.k.a. Autostories pe internet. Și asta nu e ceea ce pare, nu este un început, este actually un sfârșit. Ok, să discutăm. Da, să discutăm. Suntem în actualul meu studio din România. Acesta este un sfârșit și nu un început, pentru că este sfârșitul actualului meu studio. T-minus 2 zile până când ne mutăm în acest studio și mutăm și reședința în Spania. Mai exact, în insulele Baleare, minunata, la Isla Blanca, Ibiza. Și abia aștept să ajung acolo, să vă iau și pe voi cu mine, să pornim într-o aventură împreună. Așa am decis anul ăsta să încep și finally un vlog în română. E ceva ce am mai făcut când eram foarte copil, nu cred că e corect. În toți acești ani am fost taxat pe muzică, pe dezvoltarea mea și a celor din jur, în skill-urile noastre, în conexiunile noastre, în înțelegerea noastră a industriei. Trebuie menționat încă de pe acum să dați subscribe și la canalul meu principal, Autostories, în care puteți vedea muzică, puteți vedea cover-uri, puteți vedea cum fac muzica, puteți vedea o grămadă de lucruri, poate vloguri în engleză, dar hai să ne focusăm și pe un vlog în română pentru toți prietenii. Bine, intenția, cel puțin pentru început, este să fac un vlog pentru prietenii apropiați și depărtați și intermediari și orice fel de prieteni. Să fim mai apropiați, să râdem. Noi avem tot felul de momente amuzante între noi pe FaceTime și mereu ne gândim, bă, ce-ar fi fost să fi filmat cineva momentul ăsta, ar fi fost prea tare. Cam asta făceam noi pe TikTok, din când în când, mai postăm pe acolo chestii de genul, dar acum am gândit, hai să facem un angajament din treaba asta și să filmăm. Vorbesc mereu la plural pentru că, sincer, fără oamenii apropiați mie n-aș fi fost nicăieri. Iar voi o să vedeți pe parcursul vlogului de câți oameni minunați mă înconjur și cât de recunoscător le sunt. Și sper că așa sunteți și voi, oamenilor din jurul vostru. Nu prea multă vorbă momentan, pentru că o să avem timp să ne cunoaștem foarte bine dacă nu ne știm deja. Iar acum hai să continuăm pregătirea pentru această plecare și pe parcurs o să vă povestesc mai multe. Satisfying e să faci asta. Aici au fost niște... Da, gata. Ha. Bravo! Demontăm tot ce a mai rămas din studio. Încercăm să nu demontăm și pereții. Deci dublu adezivul ăsta, așa ca un gel, a fost o idee foarte bună. Distruge foarte puțin buretele și peretele de loc, ceea ce este ideal. Ideal, ia uitați. Hap! Ce se vede este cam tot ce a mai rămas din studio. Urmează să demontăm absolut tot și să-i dăm drumul. Renegotiating with your employer, but maybe you're somewhere. Deci cine știe cum să desfacă astea, are 10 puncte. Auzi ce rămâne acolo. Și restul s-a luat perfect. Gândește că tot peretele ăla era plin de astea, de vite și le-am luat toate. Prețios, n-am luat. Da, după perete să iau, mă. Bă, nicio urmă, nimic, ești nebun. Da, au fost foarte bune. În schimb, astea, vedeți că s-au luat foarte bine după perete. După ce se iau foarte greu, nu mai am eu, doar prea tare unghiile să le mai fac. Că le-am făcut până acum pe toate și... Îți duci manicura, este? Nu mai pot, fiindcă îmi cad unghiile, ești nebun. Ceva, știi? Ușor terminăm de strâns. Salutare! Eu ce primesc pentru ce fac aici? Un premiu. Bă, da, oare putem să jurăm pe vlog? Cu noi. Dacă vrei să-l monetizezi, nu. Că popa nu jură pe vlog. Că de-aia folosește el. Să mă arăt Jacksana, hâți nu știu ce... Nu mai știu, are niște de-astea, nu înjură, ca să-l monetizezi. Deci noi, dacă înjurăm în viața reală și pe YouTube nu putem, ca să menținem naturalețea, ar trebui să... Ne găsim o sintagmă sau mai multe sintagme pe care să le folosim. Da, mamă. Bă, să înjurăm pe vlog nu putem, să vorbim, să folosim cuvinte licențioase, sau cum să spunem, nu putem.
Da, să mâncăm cu gura plină putem. Tu să folosești cuvinte Să licențiate. facem glume proaste putem. Nu prea ai fost la liceu când eram mic. Cum adică? Vreți să facem un challenge? Să vedem carnetele de note. Care e fiecăruia? Eu am mai mult ca tine la BAC. Cât ai la BAC? Media? Cât ai la BAC? 10, 10, 8, 89, când am învățat subiectul ăla la română. Și am luat... Cât ai Media e mai mare. Cât? Fă un cap că ești matematici. Eu am avut 9,41 media. Asta e. Am 1,66, eu. Mamă. Înțelegi cine era de Și cum ai ajuns să ștergi jamuri dacă ai avut 96 la BAC? Explică și mie. Tocmai de-aia BAC-ul nu contează. Damn! Bă, dacă ne oprim înaintea cuvântului urât, cred că e ok. Hop, hop, hop. Ziua a doua. Ia zi, mă. Am chemat aici Tactical Team, care se ocupă și ne ajută Tehnică din care nu e plătită. Cum adică? Și pentru logo-ul ăsta n-am fost plătit. Cum adică? Ți-l tatuezi pe ăla? Trebuie acțiune. Vreau 10%. Că toată gașca funcționează în datorii. Dacă dai repede, dai un... Șterge un pic ecranul, ia vezi. Și că a ieșit din monitor, frate, cum se vede aici. Bă, nu mai facem așa acolo cu stropeșterea aia. Sfatul meu că-ți bea muncitor. Ce faci acolo? Gata. Am decuplat. Bă, ție că ăsta nu-ți merge constant? Merge dacă l apropii de ochi, e senzor, nu știu cum să-l opresc. Dacă tu știi cum... Bă, ziua a doua să încheie și ea acum. Suntem în T-48 de ore. Ziua a doua de pregătire, din cele total 2 jumate zile. 3, hai 3, că mâine mai avem timp să facem bagajele. N-am început bagajele niciunul dintre noi. Dar era mai important să ne facem treburile la studio, să ne ducem responsabilitățile la bun sfârșit. N-am ratat. Iar, da, suntem aproape gata. Aproape gata. El o să plece, eu o să mai rămân aici vreo câteva ore bune. Mâine dimineață ne trezim, mergem să ne testăm. Și după test drive, terminăm bagajele. Și suntem listo. Gata de plecare. Nici pe aia am rapat-o cu siguranță. Ia, acum, ia aici. Pune-l pe dreapta. Hai bă, ia. Stai. Ce fail. Păi mă, câte lumea halora cu ăsta. M-am văzut și pe primul bloc și pe al doilea și acum zice că n-am haine acasă. Păi da, trebuie să porți mereu chestia aia. Și lumea zice că e mai mult, Bă, da, explică și mie care e blend. Care e blendul aici? Dacă vrei să fii sportiv de performanță și în același timp cut de edge off, bei un whisky cu proteinele. Proteinele de seară cu whisky-ul de seară. Adevărat. După o zi grea. După o zi grea urmează o noapte grea, pentru că dormim 3 ore, 4. dormim 4 ore sau 3 ore jumate și mergem la testare. Au fost 2 zile lungi, dar mai avem T-24 de ore. Să facem și... Zi, pentru cine este alea? Bă, astea sunt în cinstea noastră, că am încheiat încă un ciclu al vieții noastre, aici în our hometown, our humble hometown called Pitești, România. Și da, bem câte 50 cât o fie aici în seara asta, așa că... Câte 50, nu? Ăla ce e? Câte 50, iar mâine dimineață sau de fapt mai târziu puțin, în 3-4 ore, să mergem să ne testăm. Așa că hai să ne asigurăm că testul este negativ. Este pur. Și acum ce facem? Facem taste testul, da? Deci avem acolo ce avem. Deci, Spune-ne. acest butonaș de ciocolată expirat, care acum este pe fundul la 50 nostru de seară, l-am luat așa frumos, dezinfectat. Dacă era expirat, acum corbata nu mai e expirat. L-ai dezinfectat, nu e problemă. Da. Și să-i dăm un test. Whisky-ul clar lovește primul. Nu, mai eram putea la deget și am băgat 10 în whisky. Sigur e alcool. Mamă, e suculent. Se topește în gură, dar se topește cu o armă de whisky așa cumva. Ce whisky cu aur, bă, că ciocolată, asta e schimbă. Mă cremerat în fior. Și unde mergem noi?
Unde mergem noi? Știți unde mergem noi? Le spunem acum sau le arătăm pe... Am spus la începutul vlogului. Unde? Ai spus unde mergem? Da. Unde mergem? Mergem în la Madrid mâine, unde ne splituim. Da, avem avionul împreună până în Madrid, ceea ce e super fun. După care facem un split pentru, cred că o săptămână. Și el merge în Fuerteventura, eu merg în Ibiza și ne vedem după aia în Ibiza amândoi. Până atunci facem acte, ne pregătim, el cred că are o mică vacanță și... Așa e cel mai important om, primește o vacanță la început. Da, esențial. De ce 2 pahare aici, goale? Pentru că am mai băut și tata cu mine. Oh, triți. Trăiți. Ce bea acolo? băgăm, Ce e pișul ăla de ștrumf? Aminoacizii de seară, care sunt cu... Hâț cu aminoacizii. Hâț cu aminoacizii, care sunt cu aromă de afine. Aici, afine de pădure. Dai. Stinge. Mamă, când stingi whisky-ul cu proteina, știi că ești dedicat. Știu pe cineva care ar fi mândru de tine acum. Asta chiar sună Ibiza, să știi chestia asta, stingi whisky-ul cu proteina. Nu, asta e Ibiza one-on-one. Dar o să vorbim mai mult despre Ibiza când o să ajungem chiar acolo și o să vă arătăm cum e viața de pe o parte mai caldă a pământului. O să stăm acolo o perioadă destul de lungă, deci o să avem timp să vă povestim all about it și să vă luăm cu noi, să petrecem împreună timpul în Marea Mediterană. Cu cine vorbești tu acolo? Ăla din Turcia, din Grecia, au de Fox. Foxul e pe ea, mă, gândeam mai azi cu tine pe cineva și hai. Își ia apartament doar singur, știi? Dacă vine Foxul să tăună în Ibiza, E teroare ce e acolo. mergem și cumpărăm ușoaia. Asta mă uitam, știi că e 20... Stai. Acum. Uite, salută vlogul. Păi arată-l pe Fox să-l vedem. Hai pe ea. Da, zi, salut la vlog, Foxule. Money Gang. Oh shit. Sign up Money Gang. Sign up Money Gang, să faceți bani. Una, zboară cu trenul. Spune cu Delta planul, bă. Bine, noi chiar vitei ca la par. E o insulă de o măsa care are 50 de kilometri toată. Calapada până în Ibiza faci 21 de minute. Zâmba pe ăștia după internet. Bă, ăștia de pe internet. Bă, se face așa, în fine. Îți cu bună dimineața, Junilor, ne-am trezit acum la ora 7, mergem să ne testăm. Hai să ieșim să vedem cum e afară. Era un pic afară. Intră un pic de zic, ești înger, ai aură. Zici? Au, ce frumos e. Nu, e frig, mă. Ba, parcă merge viața și cu 3 ore de somn. Repede, să ne facem fresh și să mergem să mergem să ne Testăm. cântăm. Băi, fete și băieți, hai să facem testul ăla și să mergem. Noi te murim. Bă, decolăm, băi! Mi-l vezi? Mi-l vezi? Acum trebuie să facem fază de aia pe vlog, să arătăm. Wow! Am dat atât de tare încât a pornit becul de la motor, uitați-vă! Uitați-vă, arată-le, să nu creadă că mințim! Wow! Aoleu! Ai buton de bec de motor, știi aici? Da, dai drum la el. Mai așa se? E în portbagaj, așa se. Zine, mă, tu, teoria conspirației. Deci în mijlocul Mioveniului sau la capătul Mioveniului, uitați-vă ce spital interesant au oamenii ăștia. Arată ca și cum ar fi din jocuri. Da, arată ca și cum am aterizat în GTA într-un facility din ăla și culmea, arată-le rezervoarele alea, uite. Și acolo scria radioactiv sau nu știu cum scria, procesare radioactivă, ceva genul ăsta. Aici, așa. Da, la spital. Dar, back. Important este că ne-am făcut testele. Diseară rezultate, mâine decolare. E Lufthansa! Lufthansa! Cred că trebuie să ieși în stânga, ai grijă. Iar acum mergem să terminăm pe capul de pe computer. Mai facem un update de acolo. Este currently day 3 of our humble vlog. Și da, în ziua a 4-a deja suntem în locuri mai calde. Păi ia cornul! Păi acum... Ce? Cred că m-am apăsat cu curul pe el de greșeală. Pentru tine. Cadou. Pentru mine? Da.
Ceva, ai ceva făcut, sigur. Ce? Ai făcut ceva. Cum ai că mi-am făcut ceva? Ți-am luat un corn. Băi, nu-mi faci cadouri cu mie. Mă, uite și șocat e. Nici vreau să accept acum. Ia, 3, 2, 1 și... S-a spart prea ușor. E ceva în regulă, ia zi. Cum mă fac eu cadouri? Am schipat în el. Ziua 3 a venit și momentul să facem un mic update. Suntem la studio pentru a lua ultimele echipamente de acolo. Mi-am de făcut un mic backup și am terminat de tot treaba cu studio. Astăzi a fost o zi plină de dimineață. Am făcut testul, după cum ați văzut, am fost la contabil. Am încheiat și acolo treburile și acum one more thing. Studio și apoi trecem la bagaje. Mergem să luăm rezultatele la teste. Și diseară suntem gata de plecare. Ăsta este spațiul în care am lucrat în ultimele 6 luni. Chiar aici. Iar acum, tot ce a mai rămas din studio și nici măcar hop. S-a dus. Hai să mergem și noi să coborâm totul la mașină, ce a mai rămas. Și apoi să mergem să facem un QR code. Pentru că am primit testul, este... Well, aici mă vedeți mai bine. Testul este negativ. Bravo, facem un QR code în aplicație pentru Spania și suntem pregătiți. La bagaje. Ciao, ciao. Bă, hai că am păsit-o și pe asta. Am avut bagajul mai greu, a trebuit să scoatem câteva chestii din ele. Acum am trecut și noi de security. Totul e bine când se întâmplă cu bine, nu? Deci, am scos și la nevoie, nu mi s-a întâmplat până acum. A fost a first. Am văzut cum e, nu mai vreau să repet, dar acum încolo o să-mi cântăresc cu atenție, mare atenție bagajul. E prima dată în viața mea când n-am cântărit și uite că fix atunci când am cântărit s-a dus la 28 în loc de 23. Deci, lecția întotdeauna cântărit cu atenție. Hai că noi trebuie să găsim tranzitul și alea. Da. 9 ore de zbor astăzi. Ore care depășesc totalul somnului pe care l-am avut noi în ultimele 3 zile. 2 sau 3 zile. Deci, hai să vedem. Ce cute așa, micuțe, zic că e mult la aeroportul ăstora. Da. Terminal schimbat cu succes. Un pas mai aproape de Ibiza. Hai să mergem. Ultimul zbor pe ziua de azi. Respectiv Fuerte. Eu mai am un pas mai mare până acolo. Eu mai am o oră, el mai are 3. Erau ocupat pe telefon și mi-am pus camera singură acolo să mă filmez și eu să zic ceva, să vă dau un update că suntem liniștiți, mâncăm, așteptăm să se deschidă porțile pentru pizza, respectiv porțiile. Vede camera acolo că filmează. Ce? Bă, pe mine mă filmez, nu? Ei, îți poți mă vlog dacă vrei. Faci canal de YouTube, grat, make new channel, vlog, are la el GoPro, aparat. Pe mine mă filmez, mă? Că avem nevoie să mă filmezi tu, mă, mine. Să-mi ții și mie camera, să mă filmezi, să nu mă țin singur. Pregătiți să ne îmbarcăm. Unde? În ultimul zbor. Nu este corect să spunem ultimul zbor, pentru că tehnic nu și-a dormit nimeni, Doamne ferește, să fie vreodată ultimul zbor. Din orice punct de vedere. Dar ne îmbarcăm în zborul următor care ne va duce la destinația finală. Nici așa nu e bine. Destinația finală, Doamne ferește, ne îmbarcăm în următorul zbor care ne va duce în Ibiza. Veniți cu mine în Ibiza, iar ieri nu știu dacă și-ar face vlog, ați merge și cu el în momentul ăla, dar între timp urmăriți doar... Poți să-ți trimit filmări de la mine, facem switch. Da, uite, facem switch și la mea și pe... Switch, Pe Ștefin Pitești. Nu fi țăran, nu fi... Bă, știi când nu mi-ajung dacă sunt așa? Așa mare, așa grăsan. Deja, cum am ajuns înapoi în Spania, deja am început să măresc porțiile de mâncare. De am mâncat meniu mare, un sandwich cu un desert. Ai avut 2 sandwich-uri tu? Da, am avut sandwich-ul ăla mare de l-ai văzut. Porție mare de cartofi. Încă un sandwich care nu era mic, era mai mare ca al tău, al doilea. Și flarii și sucul. Câte calorii sunt? 2000 câte am mâncat. But we go train. Hei, stai că te fac așa, că e pe... Am ceva de spus. Spune. Păi nu, am vrut doar să te fac să te obișnuiești cu vlogging-ul, știi? Mai pus pe mine așa, Dacă vrei, din pala să la avionul, să vadă. Cred.
Facem un TikTok în care să zicem, ne facem că eu sunt super mare, mega, ultra, hiper vedetă și tot acolo. Bă, fiți atenți că am ajuns în Ibiza, este o vreme extraordinară afară. Deși n-am ieșit încă să mă bucur de ea pentru că sunt în aeroport, caut o priză. Sunt în aeroport, caut o priză pentru că curentul electric și internetul sunt mai importante decât lumina și vremea frumoasă de afară în momentul ăsta și poate în orice moment. Deci da, uite, cred că pot să vă arăt să vedeți de aici cât de frumos se vede afară. E un cât de cât fantomă aici. În aeroport super puțină lume. Eu mai aștept acum pe cineva să ajungă din Palma, care e chiar lângă noi. Mă duc să caut priză. Let's go! Timpul pentru un mic update. Să încheiem și primul vlog. Postăm așa coerent toate secvențele acțiunilor din ultimele zile. Mă încântă foarte tare să fac un vlog în română ca să vorbesc cu toți prietenii din țară. Mai pe seara o să editez vlogul ăsta. Acum mă duc să fac un pic de antrenament cardio. Ar trebui să fim în ziua 4, dar hai să numim direct ziua 1, pentru că astăzi este oficial prima zi în care m-am trezit aici în Ibiza după vreo 6 luni de lipsă. Am fost direct dimineață la poliție după niște acte, totul a mers bine. Acum mă bucur de aerul de aici, mă bucur de vreme. Nu e încă foarte cald, ceea ce e extraordinar de plăcut. Nu aveți idee cât mi-a lipsit locul ăsta. Welcome home!